Daegu, Coreea de Sud. Un oraș vibrant, plin de viață. Dimineața zilei de 18 februarie 2003 începe ca oricare alta. Mii de oameni se îndreaptă spre muncă, școală sau alte activități zilnice, dar pentru unii dintre ei, această zi va fi ultima. O tragedie imensă urmează să se desfășoare în subteranul orașului. Un incendiu devastator va cuprinde un metrou, transformând o simplă călătorie într-un coșmar. Ce s-a întâmplat? Cum a fost posibil? Și cel mai important, ce lecții am învățat din această catastrofă? Este ora 9:53 dimineața. Stația Yongangno din Daegu este plină de oameni. Trenul 1079 ajunge în stație, iar pasagerii urcă fără să bănuiască nimic. Printre ei, un bărbat pe nume Kim Dae-han, în vârstă de 56 de ani. În mâini, el ține o canistră de plastic. În interiorul acesteia, un lichid inflamabil. Nimeni nu observă pericolul iminent. Kim este un fost șofer de taxi, diagnosticat cu probleme psihice. Frustrările și resentimentele sale îl conduc la un gest extrem. La ora 9:53 de minute, Kim Dae-han aprinde focul. În câteva secunde, flăcările se răspândesc cu o viteză amețitoare. Plasticul din interiorul vagonului începe să se topească, eliberând un fum dens, toxic. Pasagerii intră în panică. Unii încearcă să fugă, alții încearcă să stingă focul. Dar este prea târziu. În doar câteva minute, metroul devine o capcană mortală. Operatorii metroului primesc alarme despre incident, dar nu reușesc să reacționeze rapid. Trenul rămâne blocat în tunel. Între timp, un al doilea tren, numărul 1080, intră în stație la ora 9:55 de minute. Conductorul, neștiind ce se întâmplă, oprește exact în fața primului tren. Ușile se blochează. Oamenii sunt prinși înăuntru, fără scăpare. Fumul toxic invadează rapid vagoanele. Cei care nu au reușit să evadeze în primele minute își pierd cunoștința. Primul apel de urgență a fost efectuat la ora 9:57 de minute de un pasager care a reușit să iasă din tren și să alerteze autoritățile. Câteva minute mai târziu, și personalul stației a sunat la 119, numărul de urgență din Coreea de Sud. Primele echipe de pompieri au ajuns la fața locului la ora 10:05, dar accesul în subteran era extrem de dificil din cauza fumului dens. Lipsa unei strategii clare de intervenție pentru astfel de situații a îngreunat salvarea victimelor. Când pompierii au reușit să intre în tunel, au descoperit un scenariu terifiant. Coridoarele erau pline de fum toxic, iar multe dintre victime erau deja inconștiente. Salvatorii au încercat să pătrundă cât mai adânc în stație, dar echipamentele lor nu erau pregătite pentru o asemenea situație. S-au concentrat pe evacuarea supraviețuitorilor și stingerea incendiului, dar operațiunea a durat mai mult decât era necesar, agravând bilanțul victimelor. Pompierii și echipele de salvare au depus eforturi uriașe, dar pentru mulți era deja prea târziu. 192 de oameni și-au pierdut viața. 151 au fost răniți. Majoritatea victimelor nu au murit din cauza focului, ci din cauza intoxicației cu fum. Scenele din interiorul trenului sunt de neimaginat: trupuri carbonizate, oameni prinși în poziții de disperare. Autoritățile sunt șocate. Cum a putut avea loc o asemenea tragedie? După incendiu, o anchetă amplă este demarată. Kim Dae-han este arestat și condamnat la închisoare pe viață. Conductorul celui de-al doilea tren, care a părăsit trenul și a luat cartela de securitate, împiedicând deschiderea ușilor, este și el condamnat. Tragedia scoate la iveală numeroase deficiențe ale sistemului de siguranță al metroului. În urma incidentului, Coreea de Sud ia măsuri drastice: introducerea materialelor rezistente la foc în trenuri, sisteme mai eficiente de evacuare și instruirea personalului pentru situații de urgență. Astăzi, metroul din Daegu
este unul dintre cele mai sigure din lume, dar cicatricile acestei tragedii rămân. În fiecare an, la data de 18 februarie, familiile victimelor se adună la memorialul ridicat în stația Yungangno pentru a-și aminti de cei dragi. O lecție amară, dar necesară. Siguranța nu trebuie neglijată niciodată. Lecțiile acestui tragic eveniment ne reamintesc cât de importantă este siguranța și pregătirea în fața dezastrelor. Dacă vrei să descoperi și alte povești care merită spuse, nu uita să te abonezi la canalul nostru. Rămâi alături de noi pentru mai multe documentare captivante.